Tu chiar credeai că poți să-mi furi tigaia, minune? Da! Auzi, băi, fraierică diamantan, nimeni nu-i fură tigaia, minune, cu care mută munții din loc. Ai capit-o? Făi, broască, mie îmi place de gagiul ăsta. Dar e puscăriaș. Marfă, îmi plac golani. Dacă te duci în Spania. Asta e și ideea. Păi dacă... Păi mie îmi place la bară. A, bun. Ascultă, stimate ciorditor, dacă vrei să te eliberezi, trebuie să-mi îndeplinești niște dorințe. Aoleu, mamă! Știi unde e pictat tabloul ăsta? Vrei să-i spui peisajul ăla din Zaragoza de la Spania? Ăștia sigur au discoteci mișto. Abia aștept să dau din buric acolo. Ascultă, băi, filodendron ce ești. Vreau ca tu să-mi inscenezi o răpire, să mă duci la Spania, să-mi cumperi o roche cu paiete și să-mi arăți cele mai tari discoteci din Zaragoza și eventual să mă angajez ca și chelneriță, ai înțeles? Îi fur mașina lui tata și plecăm în seara asta. Bine? Da, e o mică mare problemă, pentru că sunt un băiat tare cu minte, n-am cum să te trec de vamă că sunt dat în urmărire prin Interpol, așa că, păpușă dragă, să te ducă altcineva. Minte, arde-l pe țăran. Cred că nu mai înțeles, domnul interlop. Dacă te pune naiba să nu mă duci în club ca să fac poze să le pup pe Facebook, te țin legat aici. Mare chestie. O să te țin ca la părnaie. Am făcut 7 ani la Poarta Albă. Pretenești ce ai făcut la Poarta Albă e frecție. Când ai o nevastă, nu respiri, nu mănânci, nu bei apă fără acordul ei. Adică al meu, jar mănânci.